Prieteni, am început urcarea. Nu o să țin prea mult pe urcări, că pe asta v-am învățat. Cu ea cred că o știți și voi pe de rost. Cred că ați văzut un pic schimbarea de strategie la clipuri. O să încerc să le fac toate pe un fond muzical clasic. Vedem ce se potrivește. Vivaldi, Beethoven, Mozart, v-am pus jos. Vorbesc cu camera. Sunt cu Florin, îl cunoașteți din clipurile anterioare. Și la sfârșitul fiecărui clip o să pun track-ul cu deplasările și înregistrarea care o face Heltu de pe ceas și telefon. Așa că urmăriți până la final toate clipurile ca să vedeți și pe hartă cum arată ieșirea. Încă o dată vă mulțumesc celor care mă urmăriți, iar cei care nu mă urmăriți, am observat din ceea ce e pe YouTube că majoritatea nu sunteți abonați în canal. Așa că vă rog, apăsați pe butonul de subscribe, nu vă costă nimic, dar pe mine mă ajută foarte mult să mă ridic. Ideea principală a acestui canal este că dacă ai ambiție, poți costuri foarte mari, deși, cum am mai spus și în alte clipuri, orice este scump la sportul ăsta. Dar încercăm să optimizăm costurile cât mai bine. Și cum spuneam, dacă ai ambiție, poți. Pentru cei care nu m-ați urmărit de la început, eu folosesc o bicicletă modificată dintr-una simplă, un e-bike de trekking, de oraș mai mult. L-am modificat pentru MTB. Schimbat furca pe față, roata pe spate nu pot să schimb, că deoarece furca cadrului nu permite roată mai mare de 2 și 10. Dar ne descurcăm așa. Și m-a ajutat foarte mult și antrenamentul de pe cealaltă bicicletă normală cu care am ieșit până anul trecut, când genunchiul stâng m-a atenționat ce vârstă am și a făcut un mic blocaj. Și de atunci a fost nevoie să trec pe electrică. Singura diferență e că te ajută foarte mult la urcat. La coborât, toți skill-urile alea trebuie să le ai ca și la cealaltă normală. Și gata, v-am plictisit. Bă, fii atent că au făcut pod aici, mă. Bă, unde era mai frumos, mă? Bă, care sunteți ăia, mă? No, las-o încolo. Pus un podeț peste șanțulețul ăla care era practic atracția coborârii.
Înțeleg, drumeție, da. Drumeție ai pe teren, mă. De-aia e drumeție. Dacă vrei să faci plimbare, du-te în parc. Oraș. Of. Modernism asta. Și am început urcarea pe cocoașa asta fantomatică. Am pus de jos aproape pe height. Height, cum puii mei se pronunță. Height. Înalt. Ca să pot urca. De porcăria asta de copac. Am trecut. Înapoi pe normal. Începe distracția.
aici, pe aici. Ieși undeva mai sus un pic. Vreo 30 parcă. Cum? Bă, mie atât am de 31 de acasă și până acasă. De acasă și până acasă. Da. Cum? Din apoi 1. Cum vrei, da. O tură rapidă, dar mai facem un pic de urcare până la panoramic, să ne recompensăm. După care o coborâre pe deasupra la mănăstire, un pic de întuneric. Cu acestea închei, reamintindu-vă să dați like, share, apăsați pe butonul de subscribe și astăzi am făcut și o cinematică. Sper să vă încânte cât mai mult postările mele. Vă salut și ne vedem în clipul următor.